Vă salut! În videoul precedent am făcut două afirmații pe care o să le dezvolt în următoarele videouri. Prima este aceea că un stil de viață trepidant, precum cel al capitalismului sălbatic, duce la depresie. Și el însuși duce la genocid, la crearea de războaie. În momentul ăsta o să dezvolt prima idee. De ce duce la depresie? Marx a avut noțiunea de alienare insuficientă pentru psihopatologia modernă, pentru psihologia modernă. El nu a avut instrumentele de dezvoltare a ideii astea. În principiu, alienarea e o astfel de depresie, așa cum o știm astăzi. Însă, evident, nu a avut instrumentele psihologice pentru a explica în mod normal de ce urmează în urma unei activități din asta de muncă intensă, specifică sistemului politic de tip capitalist sălbatic, și doar a constatat-o. A constatat-o într-adevăr bine. Asta a fost una dintre părțile bune ale teoriei marxiste, că a avut și o grămadă de părți negative, rele, false sau care duceau spre nicăieri. Dar asta și care s-a constatat în principiu și de alții a fost adevărată. Și acum o să explic așa pe scurt din ce cauză apare depresia pe fondul unei munci din astea extrem de intense. Teoria am dezvoltat-o ceva mai devreme în cariera mea, într-o carte destul de veche, Dinamica psihologiei abisale în detaliu. Acum o să-i fac așa un mic rezumat, respectiv prin faptul că o stare de alertă constantă în timpul muncii duce la o creștere a energiei fiziologice a corpului, de care e nevoie pentru continuarea muncii, și energia asta fiziologică se transformă în una psihodinamică, ce la rândul ei are nevoie de o neutralizare, adică de o satisfacere în urma efortului. Satisfacere care, desigur, nu vine, și visul american este imboldul, e motorul motivării omului simplu să muncească mai mult decât trebuie pentru a îmbogăți pe privilegiații sociali și a le menține statutul, cu falsa promisiune că undeva într-un viitor, în urma unei munci din astea asidue, și cel care depune munca respectivă se va îmbogăți. Statistic, așa ceva este o minciună. Foarte puțini din cei care muncesc enorm se îmbogățesc. Într-adevăr, în principiu, munca intensă duce la o creștere a nivelului social, dar la finalul vieții majoritatea constată că nu a meritat și că mai bine făceau alte lucruri, mai bine stăteau cumva liniștiți, mai bine se relaxau. Ei bine, tocmai energia asta fiziodinamică, ce devine psihodinamică, ce se cere cumva neutralizată, satisfăcută, rămâne suspendată în aer și atunci sistemul psihic o reconvertește prin depresie. O zi faină!